Ești nebun, a sărit în cap din rotire? Mai de capul meu. Uite, bă, cât să învârte. What? E fenomen. Mamă, băiatule, Fantastic! Du-te, bă, de aici, bă, extraordinar. Ce ești nebun? Vai de mine! Vai de mine! Ne-a spart. Fenomenul breakdance a cucerit planeta din Bronx până în Taiwan, dar nimeni și nimic nu se compară cu Nana. Și pentru că ești un fenomen, Thank you, thank you. Să înceapă distracția! Thank you. bravo! Thank you. Vai de capul meu, băi. Era Fei Shan, Fei Shan Su, 非常奇特。 Fei Chan Chi Che. You are. Eu am dat Golden Buzz-ul în momentul în care l-am văzut că se învârtea în cap și se desprindea de la sol din cap, am zis, stop. Golden Buzz, mergi mai departe. Nu te gândești și zici, mă, cum faci asta? Îl oblig Golden Buzz-ul să vină în semifinală.